De câte feluri sunt ambreiajele? Ambreiajele pot fi împărțite în mai multe categorii, în funcție de tipul de vehicul sau de sistemul de transmisie. Iată câteva dintre cele mai comune tipuri de ambreiaje. Ambreiajul cu plăci. Acesta este cel mai obișnuit tip de ambreiaj și este folosit în majoritatea mașinilor cu transmisie manuală. Este compus din două plăci, una conectată la volantul motorului și cealaltă la discul de ambreiaj. Prin apăsarea pedalei de ambreiaj, aceste plăci se separă, permițând schimbarea treptelor de viteză. Ambreiajul centrifugal. Acest tip de ambreiaj este adesea folosit la motociclete și vehicule cu motor în doi timpi. Ambreiajul centrifugal se activează în funcție de rotația motorului și se deconectează automat când motorul este la relanti. Ambreiajul hidraulic.